mai aproape de port, portul de acolo. Și sunt și multe hotele prin zona asta, restaurante și cafenele. Vreau să vă mai arăt un restaurant super tare pe care vreau să-l văd. Ți-ai adus moșul? Unghiile astea. Wow! Eu mi-am luat nuggets de pui. Ce ți-ai luat? Ton la grătar. Ok. Și tu? Și aici? Este porc la frită, legume. Și dar nu și-a luat porc la frită cu legume. Și e bun? Păi n-am gustat. Dar tu adori brocoliul, nu? Da. Da. Așadar, poftă bună! Poftă bună tuturor!